Sfântul Kevin este sărbătorit în Biserica Ortodoxă pe 3 iunie. Haideți să-l cunoaștem împreună. Sfântul Kevin și importanța sa în creștinismul celtic. Creștinismul celtic, deși mai puțin cunoscut în lumea ortodoxă, este o ramură a creștinismului cu trăsături distincte, născută în insulele britanice în primele secole după Hristos. Unul dintre cei mai cunoscuți reprezentanți ai acestei tradiții este Sfântul Kevin din Glendalough, o figură foarte cinstită în Irlanda și un simbol al sfințeniei, smereniei și comuniunii cu natura. Sfântul Kevin este mai mult decât un personaj istoric sau un lider monahal. El reprezintă o sinteză a valorilor creștine, aplicate într-un context cultural unic, în care respectul pentru natură și simplitatea vieții sunt puse în slujba lui Dumnezeu. Prin viața sa de pustnic, fondarea renumitei mănăstiri Glendalough și poveștile legendare care îi înconjoară existența, Sfântul Kevin continuă să inspire creștini din întreaga lume, oferind un exemplu de trăire autentică a Evangheliei. Contextul istoric al creștinismului în Irlanda. Irlanda a fost una dintre ultimele regiuni din Europa care a adoptat creștinismul, datorită izolării sale geografice și a culturii tribale predominantă. Creștinismul a pătruns în insulă în jurul secolului al V-lea, adus de misionari precum Sfântul Patrick, Sfânta Brigita și alții. Până în secolul al VI-lea, Irlanda devenise o țară profund creștină, cunoscută pentru școlile sale monahale și comunitățile spirituale. Creștinismul celtic s-a dezvoltat cu trăsături distincte. Accentul pe pustnicie și ascetism. Mulți sfinți irlandezi, inclusiv Sfântul Kevin, au ales să trăiască în singurătate, imitând viețile pustnicilor egipteni, respectul pentru natură. Creștinismul celtic recunoștea frumusețea creației ca o reflecție a măreției lui Dumnezeu, iar acest respect este evident în poveștile despre Sfântul Kevin. Importanța mănăstirilor. Acestea nu erau doar centre religioase, ci și centre de educație, cultură și artă. Sfântul Kevin s-a născut în jurul anului 498 în provincia Leinster, într-o familie nobilă, având rădăcini regale. Conform tradiției, încă de la naștere a fost înconjurat de semne divine, indicând chemarea sa către sfințenie. Numele său, Kevin, sau în limba celtă Kemhin, înseamnă cel frumos din naștere sau cel iubit de Dumnezeu. Legendele spun că încă din copilărie a manifestat o atracție deosebită pentru rugăciune și singurătate. A fost trimis să studieze sub îndrumarea unui preot local, unde a învățat disciplinele religioase și și-a dezvoltat dragostea pentru scriptură. La vârsta de 20 de ani, Kevin a simțit chemarea de a părăsi lumea și de a se dedica complet vieții de pustnic. A găsit refugiu în Valea Glendalough, Valea celor două lacuri, o zonă izolată din munții Wicklow, marcată de frumusețea naturală a lacurilor, pădurilor și munților. Acolo a dus o viață ascetică extrem de strictă. Dormea pe o piatră, mânca doar ierburi și bea doar apă de izvor. Își petrecea zilele și nopțile în rugăciune și meditație. Povestea sa amintește de marii părinți ai pustiei din Egipt, precum Sfântul Antonie cel Mare sau Sfântul Pahomie. Sfântul Kevin este adesea asociat cu natura și animalele, fiind văzut ca un protector al creației. Multe legende sublinează această legătură profundă. Legenda cu pasărea care își face cuib în palma sa. Se spune că, în timp ce se ruga cu mâinile întinse, o pasăre și-a făcut cuib în palma sa, iar Kevin a rămas nemișcat până când ouăle au eclozat. Această poveste simbolizează răbdarea, smerenia și respectul său pentru viață. Mai există o legendă în care o cerboaică venea zilnic să îl hrănească cu lapte, un alt simbol al armoniei dintre om și creație. După mulți ani de pustnicie, faima sa de sfânt s-a răspândit, iar mulți oameni au venit să-l întâlnească și să-i ceară sfaturi. La insistențele lor, Kevin a acceptat să fondeze o mănăstire la Glendalough
în jurul anului 570. Mănăstirea includea un turn rotund, care era simbolul protecției și vigilenței, mai multe biserici dedicate sfinților locali, chilii și un cimitir, unde erau înmormântați călugării și credincioșii. Deși Kevin prefera singurătatea, el a devenit liderul spiritual al mănăstirii, oferind îndrumare și inspirație ucenicilor săi. Comunitatea a devenit un centru important de învățare și de spiritualitate, atrăgând studenți din toată Irlanda. Sfântul Kevin a trecut la Domnul în jurul anului 618, la vârsta de aproximativ 120 de ani. După moartea sa, Glendalough a continuat să fie un loc de pelerinaj, iar Sfântul Kevin a fost cinstit ca un sfânt protector al naturii și al animalelor. Chiar și astăzi, Glendalough rămâne un loc sacru, vizitat de mii de oameni anual. Pe lângă importanța sa istorică, zona este apreciată și pentru frumusețea sa naturală. Viața Sfântului Kevin are multe lecții pentru lumea modernă. Răbdare și smerenie. Povestea cu pasărea subliniază importanța răbdării în fața încercărilor. Ascetismul. Într-o lume a consumerismului, viața sa simplă este un exemplu de renunțare la cele materiale pentru a dobândi pace interioară. Exemplul său ne inspiră să trăim în armonie cu natura, recunoscând creația ca dar al lui Dumnezeu. Viața Sfântului Kevin poate fi înțeleasă prin prisma învățăturilor despre ascetism și rugăciune continuă. Pusnicia sa, petrecută în rugăciune neîncetată, reflectă chemarea creștină la desăvârșire. Sfântul Kevin poate fi comparat cu marii asceți din răsărit, precum Sfântul Antonie cel Mare sau Sfântul Macarie Egipteanul, care au trăit izolați, căutând o legătură directă cu Dumnezeu. Iar Kevin a învățat să vadă natura ca un loc al revelației divine, folosind frumusețea creației pentru a-L slăvi pe Dumnezeu. Deși era pusnic, Sfântul Kevin nu a refuzat ajutorul celor care veneau la el. Fondarea mănăstirii Glendalough arată dorința sa de a împărtăși învățăturile dobândite în timpul pusniciei. În acest sens, el a exemplificat chemarea de a iubi aproapele și de a servi comunitatea. Sfântul Kevin a inspirat numeroase opere de artă, poezii și cântece. Una dintre cele mai cunoscute lucrări moderne inspirate de el este poezia Saint Kevin and the Black Bird, Sfântul Kevin și Pasărea Neagră, de Seamus Heaney. Sfântul Kevin este un exemplu de rugăciune constantă. Într-o lume agitată, el ne învață importanța de a ne retrage în tăcere pentru a-L asculta pe Dumnezeu. În plus, el ne amintește că adevărata măreție stă în renunțarea la sine pentru a-L urma pe Dumnezeu.